În spatele meu este Renault Megane E-Tech Electric, o mașină lăudată de mai toți jurnaliștii, mașina care a câștigat Best Electric România 2022, deci o laudă lumea atât de tare. Plouă, n-am mult timp mașina, am multe de spus, nu mai lungim. Îmi cer scuze că va fi un clip scurt, îmi cer scuze pentru drujba aia care tot taie și îmi cer scuze editorului pentru că va avea mult de muncă. Nu mai lungim. Like dacă vă place clipul, subscribe dacă vă place ceea ce fac. Mașini cu Luci Popa, încep! Începem clipul aici pentru că, vreau să vă arăt spectacolul de lumini. Te apropii cu cheia de mașină și, bam, ia uitați-vă. Spectacol de lumini, nu altceva. Emblema de Renault, mașina se descuie și avem și farurile. Deci ea e deschisă acum. Jocul de lumini l-ați văzut. Ia să vedem, face și la oprire. Da, ia uite-l. Ce mișto. Bun, am arătat asta, iar acum să mergem înăuntru. Ia să vedem. Se deschide și așa arată luminile ambientale din mașină. Și așa face mașina când pornește. Face desenul ăla, jocul ăla de lumini. Ce tare! O să vi-l arăt și ziua, dar am zis să începem cu detaliile cele mai spectaculoase la Megane Electric. Și mai avem chestia asta, butonul de lumini pe care îl găsim la multe Renault-uri pe cheie. Apăsăm pe lumini, se aprind farurile și dacă vrei să le stingi, bam, ca să-ți găsești mașina în parcare. Și încă un lucru, butonul de lumini merge și dinăuntru mașinii. Deci dacă cineva te caută și nu te găsește, tu îi zici unde ești, în parcare. Unde în parcare? Uite aici. Pam, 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 pam. Mișto. Și cred că noaptea se văd cel mai bine și stopurile, dar se văd și ziua. Ia uite. Zici că sunt lasere. Foarte frumos designul. Replica mea celebră sau chinuit ceva. În primul rând, ce este Renault Megane E-Tech Electric după numele lui întreg? Păi, nu este Megane 5, este o gamă paralelă Megane, Meganeul Electric. Construită noua platformă modulară CMF EV, Common Module Platform EV, ce o împarte cu Nissan Ariya și cu viitoarele modele Renault, Dacia, Mitsubishi, Nissan electrice. O să avem o gamă bogată din partea alianței. Acum, mașina e făcută în Franța. Bateriile LG Chem asamblate în Franța. Toată mașina este făcută în Franța. Motorul este proiectat și construit în Franța. Chestia asta este pe cât se poate de franțuzească, pe cât se poate. Fun fact, la mașina asta este mai îngustă decât un Zoe și mai scundă decât un Zoe, chiar dacă ea arată ca un SUV crossover. E mică, e mai scurtă ca un Golf, are 4,2 m. Este destul de compactă, dar are niște proporții destul de interesante care o fac să pară mare. Ei bine, ea nu este atât de mare. Ok, să începem cu prețurile. Prețurile încep de la 23.000 de euro cu TVA inclus pentru versiunea cu baterie mică și încărcarea acela 7,4 kW. Încărcarea de 22 kW se numește Supercharge dacă vrei și încărcarea rapidă DC pentru bateria mare și AC la 22 de kW se numește Optimum Charge și există multiple combinații. Una dotată complet se duce în 50.000 cu TVA, din care mai scazi 10.600, deci undeva la 39.400 full-fulescu. Noi avem aici o versiune Techno Supercharge care e 41.600, deci este 31.000 cu TVA inclus cu rabla, care nu e un preț deloc rău dacă este să mă întrebați pe mine. Cu 2-3 opționale, hai, 32.000, 32, cam așa. Deci tot nu e un preț mare dacă este să mă întrebați pe mine. 3 echipări, echilibru, Techno și Iconic. Doar că vă spun un secret, înăuntru, la Renault, ele încă sunt numite Zen, Intense și Prestige, dar asta nu știți de la mine. Bun, hai să începem rubrica pe 1. Rubrica pe 1 înseamnă tot ce înseamnă electric. Domnul Păun mi-a cerut să zic tot, așa că o să zicem tot. Dar înainte de asta nu avem amortizor la capotă, dar avem antifonare pentru o mașină electrică și stați la proba de condus să vedeți ce scor a scos pe decibel metru, pentru că este un scor surprinzător.
Acum, două opțiuni de motorizare. El este același motor, doar că detunat. Avem 130 de cai putere sau 218 cai putere. Avem un motor, un invertor, o transmisie și tot sistemul de încălzire care cântăresc 145 de kg, adică mai puțin decât la Zoe. Toată arhitectura asta este și mai ușoară, dar și mai compactă decât avem la Zoe. La versiunea asta pe care noi avem aici de 218 cai putere, cuplu maxim este 300 Nm, tot cuplu transmis către roțile față. Deci avem o arhitectură normală, motor față, tracțiune față, McPherson punte și nu avem franc în față. Deci nu avem portbagaj în față. Europenii văd că nu vor să pună francuri în față. Fiind o platformă modulară EV dedicată, avem bateria în podea, structură sandwich între punți, doar că bateria are o grosime de 11 cm. Este una dintre cele mai subțiri baterii pe care le vei găsi pe modelele electrice. Altă chestie, centrul de greutate este coborât față de Meganul 4 cu vreo 9 cm, tocmai din cauza acestui centru de greutate. Bateriile sunt făcute de către LG Chem, doar că sunt asamblate în Franța. Și Renault a montat un strat de spumă fonoabsorbantă presată sau stratul presat între podeaua vehiculului și întreaga suprafață a bateriei pentru mai multă silențiozitate. Mai mult, știu că n-am ajuns încă la partea de uși, dar avem chedere duble la această mașină, tot pentru o antifonare ceva mai bună. Și bateriile astea litiu-ion din podea oferă două capacități, 40 kWh, 60 kWh. Noi primim în România 40 kWh. A venit tati cu abartul. 40 kWh cu 130 de cai putere, 300 km autonomie declarată și 60 kWh cu 218 cai putere, autonomie declarată 450 km. Însă, există o versiune pentru flote care nu se vinde la noi sau poate nu se vinde oficial sau poate poți să o comanzi pe căi nebănuite cu 130 de cai putere și bateria mare și care oferă o autonomie declarată 470 de km. Aia este cea mai eficientă motorizare. Vine cu o echipare specială numită Evolution, diferită de cele găsite la noi și nu înțeleg de ce e doar pentru flote. Eu spun eu de ce e doar pentru flote, ca să fie o versiune cu baterie mare, destul de accesibilă pentru flote cu încărcare rapidă. Pentru că altfel ar mânca din vânzările versiunii astea de 218 cai putere cu baterie mare. Iar acum hai să vorbim despre consum. 76% baterie, 369 km rămași, consum 11,1 kWh. Dacă este să facem un calcul, mie mi-ar da 540 de km cu un plin. Dar, repet, eu și știu să merg economic cu mașinile electrice. Este o plăcere de-a mea. O să vă pun și vouă la proba de condus cum puteți să mergeți economic cu mașina asta. Deci de la 450 eu am reușit 540 și am parcurs cu mașina, ca să nu ziceți că am mers foarte puțin. Vă arăt imediat cât am mers cu ea. 126 de kilometri cu 24% baterie. Deci se poate peste 500 lejereanu, zic eu. Bine, nu chiar lejereanu, trebuie să știi să mergi cu ele, dar de putut se poate. Ăla e sunetul pe care îl scoate mașina din când în când. Ia fiți atent aici. Deci am deschis portul de încărcare. Observăm sigla Renault, e importantă mai târziu. Țineți minte sigla Renault. Bun, și avem port Type 2 și port CCS. Și problema e următoarea. Pentru că avem 1001 de combinații de încărcare. Avem așa: baterie 40 de kW, încărcare AC 7,4 kW, DC 85 de kW. Până acum se credea că nu avea încărcare DC, pentru că cei de la Renault nu au vrut să declare chestia asta și nimeni n-a testat o versiune de 40 de kW. Ei n-au declarat decât încărcarea AC. Încărcarea AC la bateria mică este 85 de kW. Apoi, pe bateria mică poți să-ți iei încărcare Supercharge, adică AC la 22, ceea ce eu recomand. Costă 1500 de euro, indiferent de opțiune. Altă chestie. Pe versiunea 130 de cai, baterie mare, aceeași poveste, doar că nu e disponibilă la noi. Și versiunea asta este, pe care o avem aici, este baterie mare DC 130 de kW, încărcare AC 7,4 kW. 1500 de euro în plus costă încărcarea AC la 22 de kW. Și există ultima versiune de echipare care este peste asta, iconic, care are evident 22 de kW cu 130 de kW. Dacă o încarci la 7,4 kW se încarcă 9 ore, dacă o încarci
la 22 se încarcă în 3 ore și ceva, de asta zic că merită diferența de bani, pentru că există multe stații de 22 pe care multe mașini nu știu să le valorifice și dacă prinzi un CCS ocupat, încarci la 22, stai fără griji o perioadă și dacă o încarci aici la 130 de kW, ei bine, atunci ea se încarcă de la 10 la 80% în 29 de minute, cu o viteză medie de încărcare de 90 de kW, dar nu avem curba de încărcare, domnule Păun, pentru că nu a apărut încă, abia așteptăm să fie. Dar viteză medie de încărcare 90 de kW nu este rea deloc. La fel ca la ID3 și Cupra Born, nu avem capac pentru CCS, dar ca să pui Type 2 tot trebuie să scoți capacul de la CCS. Bateria e răcită cu lichid, are management termic, răcire și încălzire. Căldura vine de la motor, nu de la pompa de căldură, pentru că pompa de căldură este opțională doar pe bateria mare. Costă 924 de euro doar pe versiunea de baterie EV60. Pe bateria mică nu poți să pui pompă de încălzire. În ceea ce privește întreținerea, reviziile se fac anual. Se face o verificare la baterie și alte câteva teste. Cei de la Renault n-au știut să-mi spună exact care sunt procedurile urmate, dar prima revizie 1 an sau 30.000 de km. A doua revizie 2 ani sau la 60.000 de km, deci din an în an. A treia revizie la 3 ani sau 120.000 de km. Deci în 3 ani sau 120.000 de km faci 3 revizii. Ori la an, ori la kilometri. Interesant este că diferența dintre revizia 2 și 3 este de 60.000 de kilometri sau un an. Nu știu cine face 500 de kilometri pe zi cu mașina ca să facă 60.000 pe an. De fapt 200 de kilometri pe zi ca să facă 60.000 pe an. Altă chestie, garanție. 3 ani sau 100.000 de kilometri pentru caroseria vehiculului. 3 ani 100.000 de kilometri pentru motor. 8 ani 160.000 pentru bateria electrică. După acest termen de 8 ani și 160.000 de kilometri, Renault garantează că bateria va avea minimum 70% din capacitate. 12 ani, fără limită de kilometri, garanție anticoroziune. Deci Renault a trecut de la 6 ani la 12 ani cu modelul ăsta. Bun. Și 3 ani, fără limită de kilometri pentru vopseaua caroseriei, care se referă la defectele de fabricație. Și tot la baterie, Renault a lucrat cu pompierii francezi pentru a le oferi un acces mult mai facil către baterie, astfel încât focul să fie stins în 5 minute față de 1-3 ore cât ar dura în mod normal să stingi un foc de baterie. Mai mult, sub banchetă există un switch dedicat pentru pompieri ca să deconecteze bateria de consumatori, astfel încât să fie cât mai sigur să descarcerezi mașina. Foarte tare! Bun, și acum hai să vorbim despre fața mașinii sau întâi despre cheie, care include noua emblemă Renault. Noua emblemă Renault pe care o regăsim și pe siglă. Nu știu, ca să vă faceți o idee cât de mare este sigla, e mai mare decât mâna mea, e aproape cât capul meu. Și nu mai este o siglă fizică, este fix senzorul pentru radare. Dacă ai sistemul de camere 360, e bine, mai ai aici camera frontală. Dar sigla este imensă și capota este decupată. Exact ca la alte modele Renault. Însă, observăm că pe portul de încărcare este altă emblemă Renault. Nu au pus-o pe aceasta, dar asta și asta sunt cele noi, siglele cele bune cu care Renault vrea să treacă în secolul viitor. Așa, totodată capota are niște nervuri, niște decupaje destul de drăguțe. Avem prize aerodinamice și probabil ați văzut partea de jos a barei față vopsită în culoarea aurie. Aia este o echipare standard ce vine pe echiparea de top Iconic. Nu au fost prezentate modele Techno prea multe în România. S-ar putea să fie ăsta primul de pe YouTube, pentru că restul care au avut mașina au avut unele de Argeș cu numere roșii care erau numai Iconic. Totodată, farurile vin full LED în standard cu semnătură luminoasă în C, însă pe versiunea de la Techno Plus ai farurile LED adaptive. Semnătură luminoasă, semnalizări dinamice, funcție de cornering static și faruri de ceață în far. LED Pure Vision. Din spate se vede cum e mașina, banda LED cu acele luminițe laser, nu vin în standard, la versiunea echilibre nu poți să primești așa ceva. Semnalizările sunt dinamice, am mai spus. Emblema Megane este pusă cu un E galben, butonul de deschidere al portbagajului și uitați-vă cât de mică este luneta. E cam cât
o palmă. Mai avem și un eleron și ceața este pe spate. Mașina are proporții drăguțe, n-am ce să îi reproșez. Pare mai mare în poze decât este în realitate. Două tipuri de jante primim pe Megane Electric. 18 aliaj, 20 aliaj în două versiuni de model. Și văd că vin cu anvelope Goodyear Efficient Grip. Niște anvelope cu rezistență redusă la înaintare. Jantele pe 18 au lățimea de 195, jantele pe 20 au lățimea de 215. Deci sunt niște anvelope făcute să fie ceva mai subțiri decât am găsit, nu știu, să zicem, pe un șeptar, pe un cinciar, pe un X5, pe mașini mai mari. Acum avem jante înalte și subțiri, dar măcar nu sunt la fel de înalte și subțiri cum sunt cele de pe BMW i3. Bun, acum hai să vorbim despre uși. Apeși pe buton, se descuie ușile. Închizi, se retrag mânerele. Ții apăsat pe butonul de deschidere, coboară geamurile. Ții apăsat pe butonul de închidere, urcă geamurile. Știu că și Golful din 94 avea chestia asta, doar că la Renault nu am văzut la prea multe așa ceva. Îmi place că oglinzile sunt mari. Dacă descui mașina și nu intri în ea, după vreo 20 de secunde mânerele se retrag. Iar aici avem intrarea de urgență cu cheia fizică a mașinii, care se găsește în cheia de tip săpun a mașinii. Ca să descui ușa, se deschide ușor, o închizi și pui asta la loc și ea se retrage. Apoi apeși din nou pe ea și iese. V-am mai arătat și la începutul clipului cum face mașina când o pornești, dar un lucru de precizat. Ușile foarte ușoare se închid foarte bine și cam așa se vede când și se aude când închizi ușa. O mașină făcută în Franța. Nefiind un SUV, un crossover adevărat, mașina e un hatchback funky, așa, un fel de Danny DeVito după ce a făcut sală cu Arnold Schwarzenegger, cam așa arată mașina. Deci nu avem uși care să acopere pragurile. Altă chestie, toate cele 4 geamuri au impuls, da? Bun, nimic greșit aici. 1, 2, 3, 4 și cel mai important, închizi geamul la loc și are protecție, să nu-ți prindă mâna. Bravo Renault! Rămânem la uși și hai să vorbim despre materiale. Material tare aici, microfibra aici, la Iconic avem imitație de lemn, luminile ambientale pe care le-ați văzut la intro, material moale, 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 cauciucat, moale, buzunare capitonate destul de încăpătoare, capitonate în segmentul ăsta nu prea mai găsești. Din punctul meu de vedere, bravo Renault! Apropo, am uitat să spun că fără contact, geamurile se închid și se deschid, ceea ce nu găsești la prea multe mașini. Dacă lași mașina pornită sau deschisă și nu intri în ea, după un timp funcția asta dispare. Doar că ai opțiunea că atunci când intri în mașină să nu mai pui contactul ca să deschizi geamurile. Ori deschizi din cheie, ori deschizi așa. Bun, ajungem și în spate, acolo unde ușile sunt destul de măricele, doar că geamul, după cum vedeți, nu e așa de înalt. Și linia mașinii urcă un pic. Aici, în zona asta din spate, avem un design destul de interesant care face să pară mașina ceva mai zveltă decât este. Nu că n-ar fi, doar că e un accesoriu de design foarte mișto. Ei, aici se regăsește clanța mașinii, ele domnul Adi, l-ați mai văzut și în alte vloguri. Și child lock-ul avem aici de la buton. Așa se închide ușa atunci când o închizi. Și ia zi, domnul Adi, tu ce înălțime ai? 1,80. 1,80. Cum stai aici? Foarte bine. Scaunul e pus pentru poziția ta. Da. E pus pentru poziția ta. Spațiul la cap ai? Cum să nu? Ai spațiu destul. Ok. Bun, deci un om de 1,80, ca să nu mai ziceți că intru eu și fac locurile din spate, un om de 1,80 are loc în mașina asta. Altă chestie, materialele tari, moi, tari, dar avem capitonaj și în spate. Și mânerele sunt piano black, nu sunt argintii cum sunt la alte mașini. Acum, hai să facem o chestie, un test interesant. Deschidem toate geamurile din cheie. Domnul Adi, vedem că nu coboară de tot, da? Acum vreau să pui mâna aici și să apeși în jos pe geam. Dar lasă-l un pic să urce și după ce urcă încep să apeși în jos pe el. Are protecție și în spate. Bravo domnul geam, bravo domnul Renault. Acestea sunt scaunele de pe echiparea Tecno, care sunt material textil reciclat din sticle de plastic și
Ia uite ce avem aici. Avem și imitație de piele. Scaunele standard de pe echilibre sunt doar din textil reciclat. Astea sunt jumii-juma, mă rog, mai mult jumii decât juma. Și pe echiparea Iconic, de fapt, avem tapiserie din piele. Imitație de piele, nu piele natural. Avem reglaj electric pentru suportul lombar. Scaunele sunt destul de confortabile, îmi dau un vibe de Honda E. Și poziția la volan îmi dă un vibe de Honda E, dar vorbim mai multe atunci când ajungem la interior. Șezutul, în schimb, este un pic lung. În rest, scaunele sunt destul de comfy, așa, confortabile și se reglează de la manetă, nu de la rotiță, exact ca la Renault Kangoo, exact cum îmi place mie. Așa arată tetiera la Megane. Chestia asta am observat-o și la Kangoo, doar că am uitat să zic despre ea. Acum întoarce-o. Așa, și observăm că tetiera are o gaură de, știți voi ce? Pentru ce e făcută? Uitați, dacă strângi de, și chiar nu e glumă, dacă strângi de tetieră, atunci gaura asta face fâs. Fix pentru asta este făcută și dacă ne uităm, se vede clar cum are un pasaj făcut pentru a scoate aerul. Adică nu e burete și atât. Așa am văzut și la Kangoo și aparent mai multe modele Renault au așa ceva. Asta înapoi în mașină nu o furăm. Acum că l-ați văzut pe domnul Adi, trebuie menționat că Meganeul acesta are mai mult spațiu la picioare decât Megane 4. De la 17,5 cm la 21,5 cm. Atunci când scaunul probabil este dat la maximum în spate. Deci mai bun Megane electric decât Megane 4 la capitolul acesta. Aici rămânem, nu mai intră nimeni în mașină niciodată. Dacă vreți un Renault Megane E-Tech electric, îl găsiți în pădure la Snagov. Și acum hai să continuăm. Dacă vedeți inscripția de airbag acolo la Megane E-Tech, înseamnă că mașina are airbag central. Multe mașini au început să pună airbag central în mașină ca să protejeze pasagerii dacă există un impact lateral, să nu se lovească pasagerii între ei. Acel airbag nu se activează dacă centurile de siguranță nu sunt puse. Dacă ai o ușă deschisă și vrei să încui mașina din cheie, de fiecare dată când apeși pe buton, mașina scoate zgomotul ăsta. Cine are nevoie de Never See sau Electric Castle când ai Renault Megane Electric Castle? Eu nu v-am spus performanțele mașinii deocamdată dintr-un singur motiv. Am uitat. Dar ce bine că mi-am adus aminte fix acum. Pentru că, ia fiți atenți aici, v-am spus că avem sistemul de camere 360 opțional. Și am mai fi avut o cameră aici în bot. Însă, pentru 670 de euro primești așa, tempomat adaptiv. Primești sistem stop and go. Și mai primești asistent unghi mort, dar sistem Occupant Safety Exit, care este de fapt avertizorul pentru atunci când ieși din mașină dacă vine cineva din spate să te anunțe, care este la pachet cu asistentul unghiului mort pentru că se folosește de același sistem. Dar de ce e important acest lucru? Pentru că tempomatul adaptiv și sistemul stop and go funcționează până la 170 de km pe oră. Asta în condițiile în care performanțele mașinii sunt următoarele: 130 de cai, baterie mică, 10 secunde până la 100, 150 de km la oră viteză maximă. 130 de cai, baterie mare, 10,5 secunde până la 100, 150 de km la oră viteză maximă. 218 cai, baterie mare, 7,4 secunde până la 100, e o mașină rapidă, 160 de km pe oră. Deci sistemul stop and go funcționează la o viteză mai mare decât poate duce mașina. Bravo Renault! Asta e ca faza cu Volkswagen Phaeton, care era făcut să aibă capota fără vibrații până la 320 de km pe oră, deși mașina era limitată la 250. Ce e important de zis despre mașina asta este că e destul de ușoară. Doar 1700 de kg pentru o mașină de această categorie e bine. Mai ușoară decât ID3. Din același motiv este și un pic mai fâșneață, zic eu. Dar, spre deosebire de ID3, discuri ventilate pe față, 320 mm. Acolo are și frânarea regenerativă, de-aia ne-au pus tamburi ca la ID3. Dar uite ce surpriză, avem discuri ventilate și pe spate, nu avem discuri fixe. Totodată avem punte independentă pe spate, platforma CMF-CD de Megane 4 și Talisman nu oferă așa ceva, dar uite că avem aici suspensie spate multilink și discuri de frână pe puntea spate. Renault nu s-a jucat cu mașina asta, mai mult, aici avem tablă, la Talisman avem plastic. Altă chestie mișto pe care oferă platforma asta modulară este apartamentul destul de lung. Da, nu se compară cu Ioniq 5 la capitolul ăsta, dar nici nu vrea. Aria o să se compare cu Ioniq 5, fratele mașinii sau sora
acestei mașini. Aproape 2,7 m. Și în ciuda împatamentului destul de măricel, datorită împachetării bune a tot ce înseamnă motor, transmisie, invertor și sistem de încălzire, roțile pot vira destul de mult, ceea ce îi dă un diametru de bracaj foarte bun de 10,4 metri. Mașina asta este un deliciu în oraș. Și o să revenim la proba de condus și la direcție, pentru că e ceva fantastic la direcția asta. Și după lupte seculare, hai să trecem la portbagaj. Portbagajul care se deschide ca la Porsche Taycan de aici, de la un buton. Și la Macan țineți minte că butonul este în ștergător. Apropo de ștergător, trebuie să vă arăt ceva, bine că mi-a aminte. La mașina asta nu poți să ridici ștergătoarele, nici față, nici spate. Metodă de protecție marca Renault. Bun, portbagajul. 440 de litri în cap, dintre care 32 sunt aici. Deci nu toți fac parte din cei 440. Chiar și așa, volumul tot este încăpător, dar avem margine de încărcare mare, de aproape o palmă, și nu avem podea plană de încărcare, pentru că avem bateriile acolo, din păcate. Bateriile încep de aici. De aici încep bateriile. Dar măcar e bine compartimentat. Nu am ruleta la mine, ca să am uitat-o în Cupra Born, dar avem două buzunare laterale. Aici avem cricul și aici avem kitul de pană. Mai avem două cărlige, nu avem priză de 12 V în spate, ar fi putut să fie, și nu avem nici podea falsă ca să putem avea podea plană atunci când vrem să încărcăm obiecte ceva mai voluminoase, din păcate. Dacă vrei să rabatezi bancheta, atunci când o ridici, mare grijă, pentru că ți se prinde centura. Aici este un loc unde Renault nu a mai investit, nu știu de ce, pentru că la alte modele, cum ar fi Kangoo, care de adevăr e o mașină practică și de familie, ai unde să-ți pui centura. Deci nu e ca și când n-ar ști să facă, pur și simplu au considerat că nu e cazul. Și înainte să trecem la interior, hai să vă arăt ceva. Pe parbriz este cocoșul galic. Dacă parbrizul a fost schimbat, nu va mai avea cocoșul galic pe el. Așa că țineți minte dacă vreți să cumpărați un Megane electric pe viitor la mâna a doua. Uite și o privire de ansamblu al interiorului. Urmează să intrăm în detalii. Aici vom vorbi destul de mult, așa că rămâneți aproape. Bun, avem aici câteva butoane: lane assist, luminozitatea tabloului de bord, frâna de parcare electrică și autohold. În momentul în care pui autoholdul, el nu se dezactivează până nu-l dezactivezi tu. De scaun am vorbit, acum hai să vorbim despre volan. Volanul e chiar șmecher, subțire, teșit aici, e foarte ușor de manevrat și încă un lucru foarte drăguț, e foarte ușor de reglat. Nu ai nevoie de foarte multă forță să reglezi, spre deosebire de alte mașini, și are reglaje foarte ample. Îmi place acest lucru, îți poți găsi poziția la volan, chit că ești înalt, chit că ești scund. Și încă un lucru, aici, multisensul ăsta vine de la echiparea Tecno Plus. Pe echiparea Echilibre nu vine. Rămânem la volan, pentru că mai avem câteva detalii mișto. Avem butoane fizice care se apasă ușor. O soluție mult mai bună decât ceea ce face Volkswagen pe ID-uri sau Cupra pe Born, să zicem. Avem padelele care puteau fi ceva mai aproape de degetele tale. Eu, care le folosesc des, trebuie să mă întind puțin. Padele doar pentru regenerare. Pe partea stângă avem semnalizarea și luminile, pe partea dreaptă avem schimbătorul de viteze, ca la Mercedes, ștergătoarele, doar că de multe ori, cine a condus Mercedes știe, de multe ori, când vreau să trec în drive sau marșalier, dau de ștergătoare. Și aici comenzile clasice pentru sistemul audio tipic Renault. Gurile de ventilație sunt interesante, pentru că sunt verticale și destul de bine integrate așa în toată linia mașinii. Pe partea aceea mai avem două guri de ventilație orizontale, nu verticale. Și dacă tot suntem aici, un detaliu interesant, spre deosebire de Volkswagen, dar trebuie să am ușile închise, luminile sunt cu touch, nu sunt cu senzor de proximitate, și totodată avem parasolar cu beculeț, foarte ok. Nu avem mâner la șofer, dar avem mâner la celelalte uși. Îmi place că avem butoane fizice pentru sistemul de climatizare, este de apreciat. Avariile, apropo ce sunet mișto la avarii, și încuiere
deshuiere mașină. La Megane Electric trebuie să apeși pe buton ca să pornești contactul și butonul este aici și scrie Power. Aceasta este oglinda electrocromă. Există o opțiune de oglindă cu cameră pentru că vizibilitatea în spate nu este cea mai bună, luneta fiind foarte îngustă. Și acea oglindă, cum o recunoști, ea este dreptunghiulară, nu este așa curbată cum este aceasta. Pentru că nu ai tunel de transmisie, ai aici un spațiu de depozitare de 7 litri. Spațiile de depozitare la această mașină măsoară 33 de litri. Și mai avem și o priză de 12 V acolo. Și o consolă cu suporturi de pahare și aceste suporturi se pot muta în funcție de ce vrei tu. Și evident mai avem aici un suport de pahare pentru, de fapt de pahar, pentru un singur pahar. Și îmi place că dacă vergi ceva, vergi doar în consolă, nu vergi și în altă parte pe chestii electrice, butoane. Deci, bravo Renault! Bun, iar acum să vorbim despre cotieră. Material moale aici frumos pe cotieră. Ridicăm, de fapt, glisăm cotiera, observăm aici un spațiu de depozitare unde în mod normal ar avea loc cheia. Dacă tu vrei, sau dacă mașina nu recunoaște cheia, trebuie pusă aici jos și mașina va recunoaște cheia. Dar să revenim la cotieră. Ca să o deschizi trebuie să apeși, ai un buton care se apasă destul de greu, o ridici și avem aici frumos un spațiu de depozitare. Iar această tăviță are două prize USB-C pentru conectivitatea la sistemul de infotainment și acolo vom vorbi mult. Prize USB-C care au și fast charging. Dar probabil cel mai mișto detaliu la mașinuța asta e acesta. Luăm Realme GT2 Pro-ul cu ecran mare, deci telefoane mai mari ca astea cu greu găsești. Deci un telefon mare va putea intra aici la wireless charging. Apoi, dacă vrei să mai ai încă un telefon, îl pui aici frumos. Dacă vrei să-l încarci, îi bagi cablul și el stă așa. Deci, un detaliu super inteligent din partea celor de la Renault. Iar acum hai să vorbim despre materiale. Tare, material tare acoperit de textil. La versiunea Iconic avem imitație de piele, ceva imitație de aluminiu, material tare, tot textil și aici găsim material moale ca să nu te lovești cu genunchiul de această consolă atunci când conduci. Foarte bine au pus material moale unde trebuie. Înțeleg că la electrice trebuie să renunți un pic la materialele moi, doar că Renault a făcut o combinație foarte bună între materiale moi și materiale tari la această mașină și se iartă folosirea textilului pe bord. Același material textil sau unul similar este folosit de către Toyota pe BZ4X. Iar acum tabloul de bord. Și hai să vedem cum arată. Apasă frâna pentru start. Hai să o apăsăm pentru start ca să dispară toate mesajele. Iar acesta este tabloul de bord. Vrei să umbli de la butonul de pe dreapta, ai toate informațiile, inclusiv presiunea în anvelope și presiunea e destul de ridicată la Megane E-Tech Electric, distanță și un detaliu foarte mișto aici, procentaj, cât la sută din putere folosești și cât la sută din regenerare folosești, un detaliu foarte mișto. Un tablou de bord minimalist cu indicațiile pentru navigație acolo sus, după cum se vede. Și, ia fiți atenți aici, apeși pe View. Wow. Ai navigația cu Google Maps fix în tabloul de bord. Atenție! Dacă ai Apple CarPlay activat cu Waze sau Google Maps, nu vei mai avea și Google Maps-ul navigației mașinii. Atenție! Și aici, ecranul minimalist. Sincer, mie îmi place opțiunea clasică. Și dacă tot suntem aici la tabloul de bord, ia să vă mai arăt un lucru. Dacă semnalizezi, semnalizează și mașinuța din bord și dacă pui frână, la fel. Și dacă pui mașina în marș arier, nu se aprind luminile de marș arier de pe mașinuță. Apropo, și sunetele mașinii sunt destul de interesante, fresh, noi, moderne. Iar acum hai să vedem sistemul de infotainment cu Android 10, care văd că flicăre pe cameră. Și da, avem 3 sisteme de infotainment, 100% Android. Android 10 scrie chiar pe el că este Android 10, se numește Android Automotive. Este practic o tabletă cu Android gândită pentru mașină. În versiunea de bază echilibră avem așa, 9 inch, 4 boxe, cu
Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, wireless smartphone și pachet servicii și comenzi la distanță inclus 5 ani. Totodată mai avem și lumini ambientale cu 8 culori, dar nu avem multisense. Update-uri over the air, evident, ca la orice tabletă, ca la orice telefon, sau același sistem de infotainment cu servicii integrate, dar care vor fi disponibile după startul vânzărilor acestei mașini. Adică, pachet navigație cu hărți Google, Google Assistant, 5 ani. Pachet infotainment Google Play, timp de 6 luni inclus. Ai Google Play, poți să-ți pui aplicații pe mașină. Al doilea sistem de infotainment disponibil are 12 inch, tot Google, tot Android, tot ce vrei. Doar că are lumini ambientale cu 48 de lumini, două prize USB-C în spate în plus și Dropbox cu încărcare wireless și priză USB. Adică și există și al treilea tip, doar că vine cu sistem de sunet premium Harman Kardon, care după părerea mea merită luat opțional și pe Tecno, pentru că sistemul audio, dacă este să mă întrebați pe mine, are nevoie de ceva mai mult bas și mai multă claritate. Probabil sistemul Harman Kardon sună mult mai bine decât sună sistemul standard de pe Megane. Și acum hai să începem cu detaliile la acest sistem de infotainment. Ai buton de volum plus și minus sau poți să dai și swipe dacă vrei. Nu multă lume știe că se poate da și swipe la volum. Sistemul acesta se numește Open Air Link. Am avut Air Link, Easy Link, iar acum avem Open Air Link. Practic are un procesor care este de 7 ori mai rapid decât ceea ce se găsește în Easy Link. Practic are un procesor de telefon în el și un procesor grafic tot de telefon. De aia se mișcă atât de bine, că se mișcă incredibil de bine sistemul de infotainment. Nu vine să cred, sincer, nu vine să cred. Ecranul merge așa de bine, 1, pentru că are procesorul acela rapid și se vede atât de bine pentru că are 167 de densitate pixel per inch, un iPad Pro, de exemplu, are 267, are o densitate mai bună decât multe televizoare 4K. Suprafețele ecranelor au fost expuse unui tratament antireflexie pentru un mai bun confort de lectură, adică să citești și să nu îți strice ochii. Foarte tare. Are internet. Practic, mașina are un SIM Orange instalat din fabrică din Franța, dar care funcționează în România prin serviciu de roaming de la Vodafone. Asta e un detaliu foarte drăguț. Și ecranul ăsta tactil de 12 inch are o sticlă nouă din aluminosilicat pentru o mai bună durabilitate, dar și pentru o mai bună performanță optică, luminositate sporită și mai puține reflexii. Și într-adevăr, ecranul ăsta nu reflectă nimic. Și da, este o tabletă cu Android, cu Google Play. Practic e mai tabletă decât tabletele de la Huawei care nu au Google Play Store. Ai și Google Assistant. Ok Google, turn on heated steering wheel. Sure, turning on the steering wheel heater. Dacă ai iPhone, e bine să folosești Apple CarPlay. Dacă n-ai iPhone, atunci ia uitați aici. Dacă spui navigația pe Google Maps în mașină, îți spune și procentajul bateriei care îți mai rămâne atunci când ajungi la destinație. Îți spune și stațiile de încărcare, că sunt pe Google Maps. Nu mai ai nevoie de Android Auto. Tu poți să-l folosești, dar dacă te conectezi cu contul tău de Google direct la tabletă, așa cum te-ai conectat la telefon, așa cum te-ai conectat la orice altă tabletă, nu mai ai nevoie de Android Auto. Poți downloada Spotify, YouTube Music, Waze, aplicații de podcasturi, tot. Dacă ai iPhone, atunci folosește Apple CarPlay, pentru că navigația de Apple CarPlay se vede foarte mișto și o să arătăm imediat. E mare, frumoasă. Și Renault a declarat că este printre primii producători care vor implementa Apple CarPlay pe iOS 16, care să includă toate display-urile mașinii, nu numai cel central. V-am arătat deja că merge bine, acum hai să intrăm un pic prin el. Muzică, și aici toate sursele de muzică. Dacă te duci aici la, nu știu, unde e radio? Radio, spre exemplu. Așa, dacă vrei să selectezi sunetul, te duci aici frumos. Balans și intensitate, volum, viteză. Telefon, trebuie să te conectezi la Bluetooth sau la Apple CarPlay și aici avem toate aplicațiile. Spotify a fost downloadat, de exemplu. TuneIn Radio, Google Podcast, Google Assistant, Google Maps, tot ce vrei. Magazinul Play, trebuie să te conectezi cu contul tău de Google. Apple CarPlay, Android Auto, toate aplicațiile le găsești aici, exact ca la un telefon. Aici mai avem funcțiile mașinii, dar înainte de asta avem Notification Center-ul cu toate funcțiile pe care le poți activa sau dezactiva exact ca la un telefon. Wi-Fi, date, Bluetooth, mute, treci sunetul pe mute, și aici ai notificările. Dai ștergere, dai swipe up, uitați-vă cât de bine merge. Ai modurile Comfort, Eco,
sport și personalizat. Ei bine, aici dacă te duci în orice mod, te duci la viața la bord, asta este pe Eco, efort la schimbarea direcției, calitate redusă, să meargă și mai ușor. Da, așa, și dinamica vehiculului, normal, confort și sport, dinamica vehiculului. Interesant că pe Eco dinamica vehiculului este pe normal. Se referă la sistemele de asistență, nu se referă la... Am înțeles. Dacă te duci la viața la bord aici, pe Eco, te duci la lumina ambientală personal și schimbi culorile. Foarte tare. 48 de culori din care poți alege. Ok. Și după aceea te duci la intensitatea luminii și îi dai 100%, că vrei să vadă lumea. Clima normal sau Eco. Hai să dăm pe Eco, spre exemplu. Uitați-vă cât de bine răspunde. Și avem aici funcțiile pentru electric. Energie. Da. Încărcare. Preîncălzire și prerăcire. Baterie. Uitați-vă. Bateria și cât vrei să încarci aici. Zilnic sau traseu. Și îți arată aici cât din mașină este încărcată. Și avem și sunetul emis de către mașină. Neutru, pur și expresiv. O să vedem la proba de condus cum se aud toate. Calitatea aer. Avem purificator de aer sau reciclarea automată a aerului din mașină. Driving Eco, adică consumuri, poți să le salvezi ca să-ți bați scorul. Scor 100%. Felicitări, sunteți un șofer Eco, mulțumesc, știam deja. Și aici avem istoric de călătorie. Asistență la deplasare, toate sistemele de asistență, foarte mișto puse. Poți să selectezi ce vrei și ce nu vrei. Asistență la parcare, sunet expresiv exact sau pur. Expresiv e așa, exact e așa și pur e așa. Așa, poți dezactiva și senzorii spate dacă nu vrei. Vehicul, avem acces și toate funcțiile, cabină, volumuri, widgeturi de pe tabletă, presiune în anvelope și actualizare. Așa, și dacă mergem la setări, avem toate setările exact ca la o tabletă. Și dacă intrăm la sistem, observăm despre Android 10. Haha! Și încă un lucru, la stocare, ce stocare avem? 34 de giga avem în această mașină. Comenzile climatizării evident sunt, dacă le activezi de aici poți să umbli. Nu, e doar din buton, nu mai ai touchscreen, foarte tare, decât la scaunele încălzite. Ok, și mai există o funcție, Apple CarPlay, și mai există o funcție prin care luminile ambientale se schimbă la fiecare 30 de minute, 24 de ore, 48 de lumini, se schimbă în funcție de momentul zilei, ceea ce mi se pare foarte, foarte tare. Ce n-am arătat torpedoul, ia să-l arătăm acum. Un torpedou destul de micuț, amortizat, necapitonat și neiluminat. Iar acum să vedem dacă avem norocul să se conecteze Apple CarPlay, pentru că uneori nu se conectează. Dacă stai foarte mult cu mașina pornită, uite, acum s-a conectat. Da? Și mergem aici la Waze. Ia uite ce frumos se vede. Pac, toate aplicațiile, Apple CarPlay mare și frumos. Și merge și bine. Și Android Auto probabil merge la fel. Și o chestie foarte mișto. Dacă ți-ai apăsat pe butonul de comenzi vocale, o ai pe Siri. I didn't get that. Could you try again? Și dacă apeși o singură dată, e Google Assistant. Hi, how can I help? Deci le ai pe amândouă în același timp. Gata, și ăsta e sistemul de infotainment de la Renault. Și acum hai să vorbim și despre cameră. Rezoluția e bună, putea fi ceva mai mare camera având în vedere dimensiunile ecranului, dar ia fiți atenți aici cum sună senzorii de parcare. Și mai duce până la bip, dar e cam tare. După un timp se oprește pentru că până și Renault și-a dat seama că e deranjant. L-am avut pe Alex în spate, așa că nu o să mai fac eu testul de spațiu pentru că m-a ajutat el. În schimb, avem plăsuțe, mocheta este de calitate în spate, avem două prize USB-C ca parte a acestei echipări, două guri de ventilație și nu avem cotieră în spate, dar avem două isofixuri și mânere cu lumini. Se stă destul de bine, nu stai neapărat cu picioarele la urechi pentru că
cu genunchii la urechi pentru că bateria este destul de subțire și avem și acolo ventilație pentru pasagerii din spate. Locul este destul de decent aici în spate la Megane. Nu pot să spun că este extraordinar, că n-ai mai văzut așa ceva, dar pentru un hatchback de 4,2 metri, adică cu vreo 20 cm mai scurt decât o Mazda 3 și cu cât 10 cm mai scurt decât un Duster, spațiul în spate este ok. Acum nu mai rămâne decât să o conducem și să vă arăt cât de fain se conduce mașinuța asta. Chiar m-a impresionat. Bun, hai să conducem mașina. Dacă dai repede de schimbător, nu trece în viteză, ca să nu dai din greșeală, ca să nu faci confuzie între ăsta și ștergătoare. Dacă dai încet, mașina trece în drive. Dar, ce vreau să arăt oglinda. Dacă trecem în marș arier, oglinda ar fi trebuit să se lase, doar că nu e opțiunea activată. Bun, hai să mergem cu mașina. Începem pe Eco și începem pe drumul ăsta, pentru că mașina e foarte suplă pe suspensie. Dacă ar fi avut anvelopele ceva mai mici, cu un talon ceva mai gros, e bine, atunci ar fi fost altă discuție și altă poveste. Hai să vorbim despre vizibilitate. Bună în față, chiar dacă montantul ăsta e un pic cam gros, dacă e să-l luăm și cu suportul pentru oglindă. Oglinzile sunt mari. În spate, luneta este cam micuță. Dacă ai oglinda aia cu camere 360, atunci este ceva mai bine. Acum, hai să vorbim despre modurile de regenerare, pentru că Renault le-a descris într-un mod foarte mișto. Deci avem coasting. Avem coastingul. Hai să punem și ceasurile să se vadă oarecum mai bine. Avem coastingul aici, da? Adică zero regenerare. Dacă accelerăm puțin, îi dăm pe prima treaptă, avem frână de motor de benzină, așa zic cei de la Renault. Dacă mergem încă un pic și mai dăm a doua treaptă, avem frână de motor diesel. Și dacă mai dăm o dată și mai dăm încă o dată, avem o regenerare puternică. Ei bine, dacă vrei să ții mașina în cel mai eco mod, să accelerezi cât mai ușor, să ai consumul instant cel mai mic, atunci trebuie să o ții aici pe verde. Pe verde, pe verde, pe verde. Și cum faci asta? O duci, accelerezi la viteza ta de croazieră și iei piciorul de pe accelerație și abia îl apeși. Bine, dacă ai modul de regenerare maximă, e mai greu. Dar, dacă renunți la regenerare, ei bine, atunci te duci la viteza de croazieră și după aceea abia apeși accelerația, doar o atingi și mașina va ține aici la limita verdelui și vei avea un consum instant foarte mic. Așa am reușit eu să scot consumul pe care l-am scos cu mașina asta, mergând la viteza de croazieră, și viteza nu scade, ba uneori chiar crește. Iar asta e un detaliu foarte, foarte mișto. Pe Eco, dacă vrei să accelerezi, mașina are zvâc în orice mod. Dar, pe măsură ce activezi regenerarea, pedala de accelerație ți-o pune rezistență și din acest motiv, indiferent de ce mod ai ales, trebuie să apeși mai tare ca să accelerezi mai puternic dacă ai regenerarea activată. Este un detaliu foarte, foarte bun, pentru că dacă vrei să mergi super eco, mergi cu regenerare și modulezi accelerația din pedala de accelerație. Ce vreau eu să arătăm și sper să putem să arătăm este următorul fapt. Eu o să accelerez un pic mai tare și nu știu dacă o să se vadă, dar o să rog pe Adi să pună camera la piciorul meu. Eu o să accelerez și uitați-vă la pedala de frână. Eu nu ating frâna, da? Așa, da? Asta e pedala de frână. Uitați-vă la pedala de frână. Am regenerare maximă, accelerez destul de tare și în momentul în care iau piciorul de pe accelerație, pedala de frână pe regenerare se apasă singură cât are ea nevoie. Dacă vrei după aia să continui cu frânarea normală, atunci apeși pe pedala de frână. De ce e bun acest lucru? Pentru că nu mai trebuie să mai apeși tu pe pedala de frână și să faci tu tranziția de la regenerare la frână fizică. În momentul în care tu ai apăsat pe pedală, pedala este pregătită pentru frânarea cu frânele normale. Asta pe regenerare maximă, că dacă
ai regenerare 0 sau mai mică, atunci când apeși pe frână, vei simți tranziția. Pedala un pic mai moale atunci când folosește doar regenerarea și după aceea își schimbă feeling-ul când trece la frânele normale. Hai să o trecem totuși pe sport și hai să vedem un pic pe viraje. Direcția este ușoară, dar hai să vedem o chestie. Configurați și să punem acut, să se întărească un pic direcția pe sport și pe eco să nu ai o asistare redusă, să ai o asistare maximă pe eco. Și iar acum avem o asistare minimă. Și ce e mișto la modul sport la Megane este că mașina chiar trage. Adică are zvâc. Nu vei avea probleme în depășiri, nu vei avea nicăieri probleme. Ei, centrul de greutate coborât ajută mașina să nu aibă ruliu foarte mare. Însă ceea ce m-a frapat pe mine la mașina asta este modul în care răspunde direcția. Deci este ultra rapidă. Cred că de la Ferrari Roma nu am mai văzut o direcție atât de rapidă. Iar asta mă uimește. În oraș, la curbe de 90 de grade, la întoarceri, diametrul de bracaj 10,4 metri, mașina virează ca o muscă în călduri. Uite așa, vum, vum, foarte, foarte tare. Ce drept, dacă bruschezi mașina, îți va intra ESP-ul pentru că vei ajunge la limita aderenței sau, mă rog, mașina se va speria și va crede că se află la limita aderenței. Nu avem suspensii adaptive, hai să vedem cum amortizează pe dâmburi. Un pic mai rigid decât m-aș fi așteptat, dar totuși este ok. Ia să vedem. Acum hai să facem o plecare de pe loc. Regenerare 0, auto hold activat și acum blank. Suta. Ia să vedem. Uite cât de bine virează mașina. Dar într-adevăr, anvelopele astea Goodyear Efficient Grip sunt anvelope cu rezistență redusă la anulare. Cuplat și cu masa mașinii, care e destul de ridicată, atunci na, trebuie să ai totuși grijă. Dar comportamentul este destul de previzibil. Feedback-ul în direcție nu este exagerat, este spre deloc, însă ușurința cu care se conduce mașina și poziția la volan, care îmi permite și mie să stau mai relaxat față de alte mașini, gen Honda E, fac din Megane-ul ăsta electric e chiar plăcut la condus. Este probabil punctul forte al acestei mașinuțe. Apropo, mașina nu are one pedal driving. În momentul în care iei piciorul de pe pedală, mașina va decelera până la 7 km pe oră. La 7 km pe oră mașina merge singură. E sezonul. Nu știu cum se numesc gândacii ăștia, dar știu că e sezonul lor de împerechere. Vedem. Am mers pe Eco, am mers pe Sport și acum hai să mergem pe Confort. Dacă mergem la configurație, dinamica vehiculului, nu, efort la schimbarea direcției. Asta am observat că nu se poate schimba, adică așa cum o setez pentru un mod, rămâne pentru toate modurile. Și așa este mașina cel mai plăcut la condus. Pentru că ai o direcție oarecum fără feedback, o direcție rapidă. Dacă tot este fără feedback, de ce să nu fie ușoară? Este efectiv o plăcere să mergi cu mașina. Sunt tare, tare curios cum se va comporta mașina asta la testurile anului, pentru că e îngustă, are cauciucuri destul de înguste, cu rezistență redusă la înaintare, are o direcție foarte rapidă și un ESP destul de agresiv, ceea ce înseamnă că, uite, bine, testul anului se face la 70 ceva de km pe oră. Da? Dacă eu fac la 40 la oră chestia asta, nu, că testul anului se face fără, ia să dăm regenerare 0, testul anului se face fără frână. Deci uite, dacă fac asta, direcția este incredibil de rapidă. Deci nu o să vezi mașină din clasa asta care să vireze cum virează mașina asta. Și acum mergem pe Eco. Mergem pe Eco și așa trebuie condusă mașina. Te duci frumos la viteza de croazieră și după aceea doar apeși, doar atingi pedala de accelerație și mașina va fi acolo pe verde. Iar consumul instant va fi foarte, foarte mic. O plăcere, sincer, sincer, o plăcere să mergi cu mașina asta Eco. Și dacă ești pasionat de condus Eco, așa cum sunt eu, va fi un deliciu. Va fi un deliciu.
Și uite, așa pe coasting avem și un pic de regenerare. Viteza scade, dar nu scade dramatic. Și în momentul în care vrei să faci o depășire chiar și pe eco, mașina se duce. Într-adevăr, îți taie puterea, dar dacă spargi pastila de kickdown, atunci mașina va apela la toate resursele sale. Iar frânarea regenerativă e foarte puternică, foarte strong și mai mult se vede și aici cât la sută din regenerare folosești. Poți să vezi kilowații la consumul instant sau poți să vezi procentajul. Dacă eu accelerez acum, uite, ai 37% din putere, 35% pe modul eco. Dacă spargi pastila de kickdown, te duce 100%. Dacă iei piciorul de pe accelerație pe regenerare 100%, ai 100%. Renunți la regenerare o treaptă, scade la 70-80. Renunți la încă o treaptă, 35. Renunți de tot. Deci practic ai undeva din 35 în 35% regenerare pe fiecare treaptă. 0, 35, 70 și 100%. Cam astea sunt. Foarte tare. Și pe modul confort probabil ai 70% din putere, pe modul eco ai 35 și pe modul sport ai 100%. Și poți să vezi exact ce resurse mănânci. Mai ai și un monitor eco pe care vi l-am arătat. Uite, chiar și pe eco, mașina da, e foarte drăgălașă la condus și sincer mi-a depășit așteptările. Meganeul E-Tech Electric chiar e o mașină reușită. A meritat să câștige Electric Car România. Având în vedere concurența acerbă precum Kia EV6 și având în vedere prețul destul de accesibil al mașinii, băi, eu zic că da, n-aș fi crezut. Acum, sincer, dacă era să mă întrebați pe mine, Renault știe să facă mașini electrice. Zoe, e ok. Twingo electric, e ok. Chiar și Dacia Spring, e un produs Dongfeng cu Renault. Eu zic că e ca o experiență. Modelele electrice de la Renault au parcurs toate de-a lungul timpului 6 miliarde de kilometri. Și din acele date, Renault a știut să facă această platformă, să facă un model electric destul de convingător. Dacă îi puneau și one pedal driving, atunci chiar că era și mai și. Dar nu, mașina chiar e mișto la condus și e plăcută la condus. Și cu asta încheiem episodul cu Megane Electric. Vreau să spuneți ce părere aveți voi despre mașinuța asta. N-am avut foarte mult timp cu ea, deci dacă mi-a scăpat ceva, spuneți-mi în comentarii și discutăm acolo. Ne auzim în comentarii ca de obicei. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați că dacă vă place clipul să dați like, dacă vă place contentul meu să vă abonați. E gratis, e rapid și e ușor și îmi permite mie să fac cât mai multe astfel de clipuri și am multe chestii pe care vreau să le implementez. Mă ajută dacă m-ați susține. Mașina nu are tempomat adaptiv cu lane centering, deci nu pot să vă arăt chestia asta. Nu are parcarea automată și nu are nici oglinda aceea cu cameră. Deci nu pot să vi le arăt. Poate vi le arăt data viitoare. Și cu asta încheiem. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Mașini cu Luci Popa se încheie.